Acum, сейчас, acum. Atunci, тогда, atunci. Aici, здесь, aici. Acolo, там, acolo. Acum sunt aici, atunci eram acolo. Acum înțeleg, dar atunci nu înțelegeam. Acum sunt aici, în cafenea, cu o cafea rece. Chelnerul doarme aici pe scaun. Atunci, acum 2 ani, eram acolo, în altă țară, fără bani, fără cafea și fără speranță.